Salutare, salutare! În primul rând vreau să vă arăt că mi-am luat mâner secustic. N-am găsit pe argintiu sau pe alb. Mi-am luat auriu. Știu ce să spuneți, nu contează. Ce vreau să dezvălui un mit. Tot am văzut că umblă pe TikTok, pe YouTube, pe Facebook, videoclipuri cu mânere care, dacă vedeți aici, are un capac unde vin șurubului, da? Deci hai să-l dăm înapoi, se închide, se deschide normal. Vezi, Doamne, dacă dai de capacul ăsta invers, nu se mai închide, nu se mai deschide fereastra. N-are nicio legătură, oameni buni. E o vrăjeală totală. Dacă vreți într-adevăr și aveți copii, și vă sugerez, chiar vă sugerez, să puneți mâner cu cheie, să nu mai poate fi deschisă fereastra, da? Deci în rest totul e o vrăjeală. Deci puteți să dați de asta cât toți vrea voi, o jumătate de zi și tot la fel n-are nicio treabă. Asta e doar un capac de mascare, să astupe și ruglațe să nu se vadă urât. Și atâta tot. Vă pup. Dați un subscribe și un like acolo dacă v-a plăcut. Vă pup, ne vedem data viitoare.